Mă numesc Ana Maria Anghelescu, tocmai am terminat anul întâi la Școala Națională de Studii Politice și Administrative, studiez relații internaționale și studii europene și pot să spun că asta este chiar una dintre pasiunile mele, îmi place foarte mult ceea ce fac și am și activități extracurriculare tot pe acest domeniu. Cum ai aflat tu despre acest program de internship? Pot să spun că am aflat întâmplător, am vorbit cu o colegă, ea mi-a spus că s-ar putea să fie și am căutat și pe site deja a apăruse anunțul și m-am hotărât, mai erau doar 2 săptămâni și am zis trebuie să aplic, că oricum e o ocazie nesperată, chiar dacă nu mă selectează, pentru mine e ceva important. Deja am învățat mai multe lucruri pe departamentul pe care lucrez pe programe și proiecte cu finanțare externă, dar pe lângă activitatea strictă din direcție, am asistat și la ședința de guvern, ceea ce a fost din nou surprinzător, uimitor, nu credeam că ajungem atât de repede să stăm atât de aproape de domnii miniștri. Acest program de internship mă va ajuta cu siguranță pe viitor. Nu neapărat că dă bine la CV că ai fost la Guvernul României, cât ca experiența acumulată. Propriu zis, am și dovada că am învățat ceva, dar știu eu pentru mine că am învățat și pot să aplic pe viitor.